People come for us in generally for love, problems, money, luck, and power. This building will be the first school of witchcraft in Europe. We use them to tie the person to the other one. And this is a very important thing because this is the most requested one. Este dintele bunicii mele care a fost o vrăjitoare puternică și a trăit o sută de ani. This tooth help us in the black magic rituals that we do. I would like to show closer. Yeah. They are really beautiful. supper and also from Turkey, Istanbul, Bosporus. Yes. And I saw here, this is probably from Turkey. Da. Bizi <fix> kabul ettiğin için teşekkür ederim. Sen kimsin? Öncelikle bize onu açıklar eu vă urez bun venit și să fiți <fix> binecuvântați în altarul celor mai puternice vrăjitoare din Europa. Sunt vrăjitoarea Mihaela Minc. împreună cu fiicele mele, provin din cea mai veche linie de vrăjitoare, de magie albă și magie neagră. În culoarea cerdă o oglundă năsalmădă. Iată-l mărași să mă răgură, ane că nu-mi dăm gheliu. Bunul îl năză mai sunt. Este simplu. Atunci când te naști din trupul unei vrăjitoare, automat ai aceleași puteri. Dar pe parcursul practicilor pe care noi le facem, observăm cum puterea și darul nostru magic se amplifică și prinde rădăcini pe măsură ce lucrăm și ajutăm oamenii. De la vârsta de șapte ani, eu am început să practic magia la fel și fiicele mele, pentru că ele văzând practica pe care eu o făceam prin a ghici destinul oamenilor, prin a le dezlega vrăjile și farmecele, ele erau lângă mine și au făcut același lucru. Kaç kuşaktır bu işi yapıyorsunuz? Sizin için ne geliyor? Ne este un risc pe viață și pe moarte, dar în același timp și o putere care îți dă aripi și mergi mai departe pentru că poți salva oameni de la moarte și poți face oamenii fericiți. Dar este și un risc major, pentru că în momentul în care cineva vine la mine posedat de diavol sau cineva care s-a despărțit de iubitul ei sau de iubita sa și îmi cere ajutorul, eu trebuie să-mi asum riscul și responsabilitatea ca să pot să o ajut. Și nu e ușor să lupți împotriva magiei negre și împotriva demonilor. E, al, özel değilse, unul nu știu, nici. De exemplu, nu pot să spun că este unul, pentru că sunt foarte mulți din Australia cu o problemă gravă de sănătate. O persoană publică care a avut o depresie majoră din cauza unei despărțiri. The name of our of witches, it's already popular in all of the world. And this is the main reason that all the person... Um, ask for her services, for our services, because it's not easy to be at this level. It's necessary to provide what you do, to provide that you have power, to show them that by your hands you can resolve problems, to can make this real and public. This is the reason that we do a very strong rituals six years ago against political words from Romania, from government because they make a lot of discrimination in our country and then we decided to unite our power and to make a very powerful ritual against the discrimination and we decided to make everything public at the vice you can find there the mm -hmm. article mm -hmm. from the moment when we started until to the finish of the president's election and we tell that time who make discrimination in romania, who make our gypsy people and also romanian people to suffer because they doesn't have the opportunity to have here salary to can work in romania and for was necessary for them to live in another country, to suffer, to go to the jail, to be out from the parliament and to go to the hospital. this was our prayer in our ritual. and after the president's election, our ritual, was on them and who made discrimination was already affected. and all this information is already public. this is the reason that all the person comes for us. because they know that we reveal our uh, gifts that we have it. people come for us in generally for love, problems, money, luck and power. İnsanlar sizinle nasıl iletişime geçiyor? Özellikle Romanya dışından. ve mesela bir büyü yaptırmak istediklerinde iyi ya da kötü büyü özel eşyalarını getirmeleri gerekiyor mu? Büyüyü nasıl yapıyorsunuz? În primul rând, cineva care are nevoie de serviciile noastre este important să se asigure că ajunge direct la mine sau În momentul în care ia legătura cu noi, Trebuie să ceară apel video. Iar prin apel video, noi intrăm în altarul nostru și rezolvăm cazul care îl are. Nu este neapărat să ajungă în România. Pentru că sunt oameni care nu au posibilitatea să ajungă în România, din Australia, din Germania, din America, și o vrăjitoare puternică poate avea succes în tot ceea ce face, chiar și de la distanță. Noi putem ajuta oamenii de la distanță prin apel video. Eu nu știu să vorbesc limba engleză. În primul rând, le răspund cu ajutorul Google Translate și dacă este necesar un ritual, voi cere ajutorul fiicelor mele să traducă și să stabilesc o legătură energetică cu persoana care este afectată și eu pot de la distanță să ajut și să rezolv orice problem. The answer for your question, mm -hmm. for example, if they have a problem in love, they need to bring something that this person uses. Mm -hmm. Can be a t-shirt can be a towel, can <laughs> be hair, something from that, that specific <gülüyor> person. Kızlarınla birlikte anda da bizimle cadılığın anne kanından geçtiğini söylemiştiniz. Burada andanın görevi ne? Sonradan cadılık öğreniliyor mu? Bir de yeni bir okul açacaksınız. Bununla ilgili bir güncelleme yapabilir misiniz? So I come from uh, UK, London. My family lives there, and of course, I come from a witch family as well. Because this is very important thing that uh, when you marry to a son of witch, is important you to come from a family of witch. So I come from a family witch, and I have the gift. since I born and uh, when uh, I been um, to this family when I married I have the first baptism that uh, we connect and she give me more power we connect our powers together and improve my power together with her. şimdi okulun olduğu bölüme geldik so this is the first school of witchcraft in Europe that will be opening soon. Everything will be about magic Tradition and culture of gypsy Roma witch, and here will be, of course, teachers will be us, and here will be in the garden, everywhere will be as a museum. Everything about our tradition that is part of us. This building will be the first school of witchcraft in Europe. We will teach them about witchcraft. In the classes when uh, will this school will be open we will publish everything on social media is so many people from now starting and booking when they want to come but first of all it has to be open first and then we can make the process how they can come in which period they can come because it's a lot of people wants to come and visit <laughs> This is a dream of us, and we would like to open this school because we stay together and we choose together to open the, our dream, this school, to help people, to help even the Roma uh, Gypsy girls to find a way in the life, because there so many people, smart people in this country. <laughs> romania, gypsy, and they leave the country. they do so many bad things outside. some people, they are very smart and go to study in different country. so let's offer them an opportunity and see our culture and change the mind. we try to help the people. let me introduce myself a bit. So I'm uh, the daughter of Anna, and of course the niece of mihaila Minka. Now I already start to practice the power that I received them from my uh, grandmother and my mother. I'm practicing the rituals, and of course each rituals that I have to help someone do it together with my mother and my grandmother. Sol soru dışarıda komşularınız ya da yabancılar sizi cadı olarak biliyor. Bu size bir zorluk getiriyor mu? Bununla nasıl başa çıkıyorsunuz? Oamenii sunt liberi să accepte și să gândească ceea ce vor. Eu nu pot să rămân pe loc, eu merg mai departe. Chiar dacă opinia oamenilor este diferită, nu-i pot contrazice, ba din potrivă, îi chem să vină și să-i ajut. Nu mă supăr dacă sunt oameni sceptici și nu au încredere în puterile mele. Pentru că, dacă ne aducem aminte din trecut, nici în Fiul lui Dumnezeu nu au avut oamenii în totalitate încredere. Dar eu nu sunt mai presus decât Isus Hristos. Așadar oamenii sunt liberi să aleagă ce vor. Dar eu am avut persoane care au intrat în altarul meu și au spus că nu crede în magie, dar totuși au venit și să știe că i-am ajutat. Sitam şimdi bazı şeyler isteyeceğim. Öncelikle hangi aletleri kullanıyorsunuz büyüler için? Onları görmek istiyorum. De ne tarz spiriteller yapıyorsunuz? Now, let us show you a part of our tools from our altar uh, that we work for the person that uh, asks for our services. And of course, we will finish because you are here today. We will reveal for you a special ritual and you have the opportunity to be part of it and to enter in the most powerful witches' circle. Zaman Let's begin. Okay. Let's begin. Yeah. Today you are uh, present us with the most powerful witches from Europe. Of course, we will share with you some tools that is coming generation to generation that is help us to break the magic. Thank you so much. We will start with this horse shoes that uh, we use it in the ritual. pentru noroc la. și bogăție. And also evidence. The ritual specific that with the dead horse shoes that you use it where is the cross road night time. În okay. această sticluță avem apă neagră. Aceasta folosește pentru dezlegările de cununii și pentru persoanele care s-au despărțit și vor să fie din nou împreună the to Apa neagră se procură foarte greu Se ia de la nouă fântâmpărăsite, părăsite Se amestecă într-un ceaun la apus de soare Se fierbe cu nouă plante diferite Plantele sunt Coada smeului Untul pământului Strașnicul Năvanicul și piedicuța pentru dragoste, pentru căsătorie și noroc. Here we have the wooden dose. This is a special tool that we use it when we make love rituals to bring back the ex of the specific person. We use them to tie the person to the other one. And this is a very important thing because this is the most requested one. Really, yes. and that's why they have a look, right? Yes, to be together forever. Okay, here is something very important and very special to us. Bye. That is from the old line of the witches. <laughs> Here is the gift, gift of the magic that she received my mother from generation to generation. Okay. Este dintele bunicii mele care a fost o vrăjitoare puternică și a trăit 100 de ani. She was a, a, witch for black magic rituals, very powerful. Wow. Arkadaşlar burada dişi görebiliyorsunuz. Oh. and the picture right este, wow. Since she was uh, is, uh, the... is the third generation this tooth help us in the black magic rituals that we do how you use it if you want to do magic with this tooth if a person is possessed by the evil we have to put uh, nine times water in a bowl with together with the tooth, and that specific person has to drink from that water. And also, people that they have depression, <inaudible> epilepsy. Epilepsy, mm -hmm. like this kind of <inaudible> <inaudible> like if they have like they have problems in the health, in the health, and the, the doctor doesn't discover them. This is like the house of the a honey that brings in the people life, love, success, mm -hmm. prosperity in their life. Before going out, you have another room in this house and you have many clothes, different time and you use these clothes for other rituals or what you do with them. Aici, în altarul acesta, sunt tot ceea ce este în acest altar, ne ajută pe noi pentru ritual. În cealaltă cameră sunt hainele noastre care sunt necesare pentru ritualul, Pentru că portul tradițional, țigănesc, ne ajută să intrăm în lumea ritualului magic și sunt reguli speciale. Noi nu avem voie să facem un ritual dacă capul nostru nu este acoperit și nu suntem îmbrăcate conform tradiției și obiceiurilor noastre. and, also you have nice and earrings. You know, this is part of ritual. This is a supreme protection. And is a pure gold that in the moment when you perform a ritual this is as a protection to keep away the negative energy. Mm -hmm. These are real, right? Where you bought When the gypsy was traveling with the horse, with the caravan, all around the world, they was very poor in that time. Mm -hmm. But they was having gold, that was everything for them. Mm -hmm. was, they have not having a house or anything, but the, that was uh, part of our them mm -hmm. tradition to have gold. Mm -hmm. And this gold is generation to generation. Mm -hmm. I would like to show closer. Wow. They are really beautiful. Thank you so much. And also one more thing. Behind the door there is a picture. Could you tell us? După ușă este o poză. Cine este? Da, este mama mea. Mama mea a murit cu foarte mulți ani în urmă, dar pentru că aici este altarul meu de suflet, aici lucrez, aici îmi desfășor activitatea, spiritul mamei mele, spiritul bunicilor mele sunt aici. Bunica mea a trăit în da. acest altar foarte mulți ani, iar puterea uh, lor este prezentă în fiecare moment atunci când eu îmi desfășor activitatea. Sunt so, so Let's go outside. Da. May this wax in the form of the frog to bring in your life luck, happiness and bless. The frog is a very special animal. It's blessed and signed. Iar focul și descântecul nostru face ca acest ritual să aducă bogăție, prosperitate și noroc în casele oamenilor. Cerul și pământul. Cerul și pământul, apa și focul, apa și focul, să aducă noroc, să aducă noroc, binecuvântare, binecuvântare, îndescânte cele noastre, în cele noastre, pentru casele voastre, pentru casele voastre, să rămâneți curați, luminați, rămâneți curați, luminați capa din fântână capa ca din fântână Ca busuiocul din grădină Ca busuiocul din grădină Ca pâinea încăpistere căpistere Ca încăpistere capa căpistere, ca pâine în căpistere. Ca gura de miere ca, ca fagura de miere Ca vinul cel stricurat ca vinul cel cel curat, argintul cel curat car argintul cel curat de la Dumnezeu lăsat de la Dumnezeu lăsat noi de descântat vom descânta noi de descântat vom descânta spiritele diavolului le vom îndepărta spiritele diavolului le vom îndepărta și noroc în casele voastre vom aduna și noroc în casele! de trimisătură prin lemne, prin, prin pietre, piecre, pe butuci, în butuci, de drum. Nici în timp de judecat!

this ritual, take this flower that is, was very important, and because you was part of this day from this ritual very important, put your flower here, and this flower to burn and bring to you happiness, blessing, success, and luck. Amen. Și si cele si trei boabe de usturoi de la toate cele trei ursitoare ale magiei să îndepărteze energiile negative, să aducă norocul, să aducă protecție și si binecuvântare în calea ta. Cam mic. Da, da. la animale. Cam mic. în continuare. cuvântarea mea să in voastre, va spun tuturor, sa fiți here with the back to the chicken. Mm -hmm. mm -hmm. Yes, yeah. And because it is very important to not keep on you the negative energy. Because the garlic have the power to take the negative energy and to accumulate the black spirits it's very important you to keep it here and doesn't let them with you, and to not affect it anymore. These three pieces of gardening that uh, take all the negative energy to go on the animals to not remain with you. And in one time, throw, yes, throw it, from your head. back to the without looking, without looking exactly yes. in this position to not see the negative energy I mean, when leave life. you. Okay. You can start now. Amin. Amin. Yeah. All the negative Amin. energy to remain in your back doesn't follow you. Now you, you are free to live, to Să rămâi cu leac și, și cu bucurie și cu curățare. Să rămâi protejat, apărat în știrea, în știrea Maicii Domnului dat. dat. Una bus mâna să rămâi curat și luminat. Amin. Yeah. You have carpets behind you. Last supper and also from Turkey, Istanbul, both boards. Yeah. And I saw here this is probably from Turkey. Yeah. There are meanings what you choose behind you and on the table also. Before to answer to you Maybe if you see on our table from Altar we also have some tools, some things from different countries. Egypt, yes. and everywhere. I, yeah, open yeah. Exactly. You need to know that we respect the religion and culture from every corner of this world. Because we suffer a trauma. Unfortunately it's still present also today. It's about the discrimination. It's a lot of person that make for make us to suffer because of this discrimination and uh, say that we are gypsy but even we still receive this bad energy from these people not from all of us from all of them we still love and have a big respect for all the religion culture and like you see in our altar we keep with the pleasure and with a very good heart all the uh, symbolic things from a lot of culture, a lot of country that we was. Çok güzel, çok güzel. Amin. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Çok farklı bir video oldu. Gelecek videoda tekrar görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.